Salutare! Sunt Florin Grozea și în vlogul de astăzi vreau să răspund la o întrebare pe care o primesc foarte des de la artiști, de la colegii mei sau de la clienții ai agenției mele, de la blogger, de la vlogger. Întrebarea este, cât de des trebuie să lansez o melodie nouă sau un mix nou sau un articol nou sau un vlog nou? Cât de des? Și prima mea reacție, primul meu răspuns e unul pe negație. În niciun caz, odată la 6 luni, așa cum era pe vremuri în industria muzicală, pe vremea când nu exista internet și social media. Știi cum era? Lansai o melodie și 6 luni după aia mergeai la televiziune, o promovești, după iar lansai o melodie și în 2 ani lansai 2 melodii și gata, asta era tot. Dar care este răspunsul corect? Care este răspunsul pe care îl dau acum? Eu intuiam acest răspuns de mai mult timp, dar am ascultat acum câteva zile un podcast de-a lui Sean West, nu știu că-l știți, și Sean mi-a făcut lumină în cap. Răspunsul corect este o dată pe săptămână. Stai să vezi care sunt argumentele mele pentru a înțelege de ce răspunsul este foarte clar o dată pe săptămână. Totul în viața unui om, în viața oamenilor, este gândit în cicluri săptămânale. Noi nu gândim în cicluri lunare sau anuale sau trimestriale. Noi gândim în cicluri săptămânale. Luni mă apuc de sport. Miercuri seară mă uit la televizor că e Champions League. Vineri merg la fotbal cu băieții. Sâmbătă fac cumpărăturile pentru toată săptămâna. Nu avem în februarie, voi face sport. Iar în martie, voi merge la bere cu băieții. Nu. Avem zile pe săptămână și momente ale săptămânii. Ca artist, DJ, blogger sau vlogger, cel mai ușor te poți promova prin conținut. Să publici melodii pe YouTube sau pe SoundCloud, videoclipuri sau cover-uri dacă ești cântăreț. Să publici remixuri sau seturi, mixuri noi. Dacă ești DJ, articole pe blog sau e-book-uri sau tutoriale dacă ești blogger, glume scurte sau sketch-uri mai complexe, mai lungi dacă ești vlogger. Cât de des e bine să publici online acest conținut? Răspunsul meu este, în general, cât mai des. Zilnic, dacă se poate. Ok, nu se poate să compui o melodie nouă în fiecare zi, ok, e greu să faci un remix sau un set nou în fiecare zi, atunci măcar o dată pe săptămână. Nu o dată pe lună, nu odată la 2 săptămâni, nu odată pe trimestru. Și nu e greu să lansezi ceva nou în fiecare săptămână, e aproape imposibil. Cei care scriu pe blog, de exemplu, ei știu asta. Te-a pus să scrii pe blog, zici gata frate, revin, l-a scris pe blog. Te ia flama, scrii 3-4 articole bune într-o săptămână, mai scrii 2 săptămâna viitoare și după aia îți dai seama că aoleu, dar parcă nu mai am idei la fel de interesante, parcă nici timp nu mai îngăsesc, s-a dus și pasiunea, drive-ul ăla de la început. La artiști e și mai greu. Că parcă toți artiștii compun în valuri, știi? După 3-4 luni de înregistrat la câteva melodii sau la un album nou, orice artist vrea să promoveze acele cântece în următoarele 6 luni. Dar atenție! Conținutul, în vremurile în care trăim, este promovare. E o greșeală să faci pauză de creație pentru promovare, că degeaba promovezi aceeași melodie veche de 2-3 luni către fanii tăi, căci fanii tăi deja o știu pe de rost și vor ceva nou. Și degeaba promovezi acea melodie veche de 2-3 luni către oameni care nu sunt fanii tăi, care încă nu i-ai câștigat. Pentru că dacă era să-i câștigi, îi câștigai deja. Și ei așteaptă ceva nou. Așadar, trebuie să te forțezi, trebuie să te organizezi și să lansezi online ceva nou o dată pe săptămână. Deci vei avea rezultate extraordinare. Și de ce se întâmplă treaba asta? Pentru că oamenii gândesc în cicluri săptămânale. Oamenii gândesc așa. Așa înțeleg ei timpul. Iar dacă reușești să te strecori în programul lor săptămânal, ei cucerit pentru totdeauna. Nu mai ai nevoie de mare promovare, nu mai ai nevoie de campanii scumpe, de investiții prea mari, pentru că deja ești acolo în capul lui, deja ești în programul lui săptămânal. Oamenii vor ști, uite, îți dau niște exemple. E luni dimineață, ajung la birou și citesc articolul lui Andrei Pleșu din Adevăr. A, e luni seară. Mamă, sigur a scris Dan Fințescu un articol pe blog. Așa face de 6 luni, de 9 luni, nu știu. Alții vor zice, când plec de la școală, intru pe Facebook să văd ce cover a mai ales Liviu Teodorescu să facă pentru Monday Music. Pentru că face el în fiecare lună un cover, alege un cover. Abia aștept să vină seara de joi să văd ce vlog nou, ce sketch nou a mai lansat Tequila. Dacă e joi, ies cu băieții la un tenis de picior și apoi mă uit la Las Fierbinți pe ProTV. Băi, dacă e vineri, ia, să dau drumul, să mă uit, să văd ce vlog a mai scos, a mai lansat Doza de H. Pentru că lansează în fiecare vineri și știm asta de ani de zile. Dacă intri în programul săptămânal al oamenilor, ai câștigat cel mai de preț dar pe care ți-l poate oferi cineva. Mai ales omul modern, foarte grăbit, foarte aglomerat.
Acel dar se numește atenția lui. Iar atenția se poate câștiga în două moduri, mari și late. 1. Făcând ceva violent, scandalos, scârbos, ceva groaznic. Sau 2. Publicând conținut de calitate, în mod repetat, periodic, în fiecare săptămână. Vă las pe voi acum să alegeți calea pe care o vreți pentru cariera voastră. Vă mulțumesc!